Wizz Air revine în Moldova. Anunțul a fost făcut de către premierul Dorin Recean pe pagina sa de Facebook. Compania aeriană va opera cursele Chișinău-Roma, Chișinău-Milano și Chișinău-Londra, începând cu 14 decembrie. Potrivit reprezentanților guvernului, compania Avia a decis să opereze din nou curse din și înspre Chișinău, întrucât spațiul aerian a devenit sigur. Revenirea Wizz Air în Moldova, conform premierului, este un rezultat al eforturilor constante de a asigura noi conexiuni internaționale pentru toți cetățenii noștri și de a stimula dezvoltarea economică. Țara noastră este o destinație sigură și atractivă, iar doar în ultimele două luni pe aeroportul internațional Chișinău au început să opereze noi companii aeriene cu curse noi spre Tel Aviv, Atena și Baku. În data de 14 martie 2023, compania aeriană Wizz Air și-a suspendat toate zborurile de pe aeroportul internațional Chișinău, invocând motive de siguranță și securitate a spațiului aerian din regiune. Pasagerii care aveau bilete cumpărate au fost redirecționați pe aeroportul internațional Iași din România. Anterior, autoritățile de la Iași au declarat că din cauza fluxului mare de pasageri s-au creat ambuteiaje infernale, iar călătorii au fost rugați să vină cu cel puțin 3 ore înainte de decolare.